Noi ne știam de când eram mai tineri, doar că fiecare era pe treaba lui, să zic așa. Mă consider arogant și nu aveam nicio tangență. Și după aia ne-am recunoscut, ca să zic așa, pe Instagram. Mi-am postat prima poză pe Instagram și mi-a comentat. Și de atunci am început să vorbim. A fost o mică pauză. Nu mi-aduc aminte exact. Cred că de la o carte am început să discutăm și din ziua respectivă am vorbit în fiecare zi până în prezent. Cetățenii Chirciuc Alin Petronel, de bunăvoie și nesilit de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeana Pădurariu Ana Maria? Sigur că da. Cetățeana Pădurariu Ana Maria, de bunăvoie și nesilită de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeanul Chirciuc Alin Petronel? Da. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Cererea în căsătorie a fost unică, emoționantă. Chiar a fost despre noi și Dumnezeu. Am zis da la a fi alături unul de altul, am zis da la sinceritate, la respect, la comunicare, am zis da la a construi împreună ceea ce ne dorim, am zis da la multe călătorii împreună. Am zis da la tot ceea ce mă definește pe mine, îl definește pe el și împreună. Cred că este persoana potrivită care să trec frumos așa prin viață. Este cel mai bun om de pe pământ. Îmi place calmitatea ei în primul rând și îmi place cum mă iubește, adică sufletul perechi.